dragii mei, sunt Iuliana Tudor și vă dau întâlnire la un nou episod al podcastului Cu ai mei. Un proiect dedicat oamenilor valoroși din folclorul românesc, cei pe care îi iubiți, îi apreciați de foarte multă vreme, dar nu numai. Vă invit să vă abonați la canalul meu de YouTube, Iuliana Tudor Oficial, și să ne urmăriți pe Facebook și pe Instagram. Astăzi sunt alături de doi oameni pe care îi prețuiesc și îi respect. Vorbim de doi promotori valoroși ai culturii tradiționale din România, doi oameni care au promovat folclorul muzical și nu numai, cu stăruință, cu inteligență, cu pasiune și cu dorința aceea puternică de a lăsa ceva în urmă. Dragii mei, Ionuț Fulea și maestrul Ioan Bocșa. Bun venit și mulțumesc tare mult pentru că sunteți aici, înainte de orice. De foarte multă vreme vorbim pentru această întâlnire. De foarte multă vreme am pus la cale cu Ionuț cum să arate. Și îmi dau seama că și în clipa aceasta mă simt cumva nepregătită. E bun vinul? Cred că asta e prima întrebare. Că n-am știut ce să aleg. Ionuț mi-a zis alb. Am aflat că maestru Bocșa bea roșu. Da. De ce roșu, de ce alb? Că sunteți totuși de la început diferiți. Roșu fiindcă... Este proverbul ăla că cel mai deștept cedează, Ionuț a cedat. Așa. Și atunci eu am rămas pe culoarea preferată. Am înțeles. Ionuț, de ce alb? De ce îți place vinul alb? Acum, nu neapărat îmi place vinul alb. Eu știam că lui Puiu îi place vinul alb. Deci uite că aflăm, domne, că nu vă hotărâți la vin. Nu, eu când l-am cunoscut pe Puiu, era cu vinul alb. Da, aveți între dreptate, timp... chiar aveți dreptate că, de exemplu, eu la capitolul vin am fost un tip foarte nehotărât. Am băut 50 de ani vin alb, nu glumesc, da. Primii 50, mă rog, hai să scoatem primii 7-8 ani. Așa. De pe la 8 ani deja știam să trag cu fratele meu cu furtunul. Deci am avut 50 de ani scăzând cei 7 de acasă. Deci făceam calculul și nu-mi ieșea. Deci... Da, vin alb. Am băut până încă vreo 15 ani șpriț și de 10 ani beau vin roșu. Deci, dacă vă totuși... par un tip nehotărât... Acum să decide cine ne privește. Ești curios la ce se oprește. Da. Să ne gândim la următorii 10 ani și o vedea. Da, da, mai facem un podcast peste 10 ani și vedem. Da, eu n-am nicio gramă, voi dacă vreți. Noi ne grăbim un pic. Ionuț, da. Hai să începem așa. Cine este Ioan Bocșa? Mi-aș permite să-l caracterizez printr-o întâmplare. În urmă cu ceva ani de zile, povestea e un pic cam dură. Eram acasă cu soția mea, povesteam de ale noastre și primesc un telefon de la doamna Elizestan. Zice, Ionuțule, știi ceva de domnul profesor Bocșa? Zic, nu, cred că e la Cluj, problemele de acolo. Zice, îl sun și nu răspunde. Păi zic, credeți că îl sun și eu, dar aveți o treabă? Zice, nu, mamițule, dar acum am primit telefon de la televiziune că Bocșa a avut accident și a murit. Zic, nu cred că dacă era ceva, s-auzea că vorba merge rapid. Zic, dar haideți că-l sun și eu să văd că poate o fi fost într-o zonă fără semnal. Sun, nu răspunde. Zic, bă, ceva nu-i regulă. Zic, hai să sun pe fiică sa, pe Ioana. O sun pe Ioana, nu răspunde. Zic, e bai. Toată agitația asta, petrecându-se destul de repede, Brândușa, soția, mă urmărea, zice, ce s-a întâmplat? Zic, uite, m-a sunat doamna Elize, deja începuse să-mi tremure vocea, eram speriat și, uite, m-a sunat doamna Elize că a murit Ioan Bocșa. Zice, nu, ce, așa, foarte liniștită, ce nu se poate. Bocșa nu moare niciodată. Deci, uite... Ca să explic starea, s-a bucurat prematur. Nu cred. Ionuț, după episodul acesta, l-ai găsit. Da. Și cine e pentru tine? Mi-e foarte greu să-l îmbrac pe Ioan Bocșa cu cuvinte.
n-am ce să spun despre Ioan Bocșa. Paradoxal. Îți este și atât. Da, deci nu am. Este printre puținii oameni în prezența căruia mă simt un om liber. Un om, în primul rând, liber la minte. Avem o conduită foarte, foarte faină. Fără opreliși, fără îngrădiri. Este între noi o diferență de vârstă, o diferență da, de vârstă. Generații da, generații diferite, dar un om care prin felul lui de a fi mi-a permis să fiu la fel ca el, să fiu cu el, să fiu pentru el, să fiu alături de el. Deci un om care sigur că de foarte multe ori am cerut sfaturi și este printre puțini, îmi permis să spun printre puțini care a știut întotdeauna să-mi pună din nou capul pe umeri. Ai multe și probleme. Ascultat, puteai să nu da, asculti. Da. Pe moment am ascultat. Da, pe moment. Domnule profesor, cine e Ionuț Fulea? Păi, el a spus că suntem de generații diferite. Nu de generații. Doar de generații. Da. Primul gând care mi-a venit, Ionuț Fulea este un tânăr care în viața mea a apărut fără a avea ceva tangențe cu folclorul. Eu eram la Academia de Muzică unde lucrez și acum, din Cluj. El era student. Mergeam din când în când cu mașina la Oarda acasă și el tot din acel din când în când mergea acasă la Alba. Și îl mai duceam cu mașina, mai scoteam și eu un ban să compensez combustibilul. Nu e adevărat. Nu e adevărat, dar nu-i... Lasă-l să zică din casă, te rog. Recunosc, nu e adevărat, dar nu-i târziu. Înțeleg. Nu, îi plăteam vinul pe care mi-l dădeam parcare cu un cobor feleacu. Și... Vai, domnule Bocșa. Da, ne opream. Erau alte vremuri. Vin de la un tână. Vremuri mai lejere. Vin alb. Și da, beam atunci, vin alb da, în perioada, întotdeauna aveam în mașină, lângă trusa de prim ajutor, aveam un dotare și un pic încă de vin. Încă o trusă de prim ajutor. Da. Și opream în parcare după ce treceam feleacul, ne apropiam și de județul Alba și, no, Ione, să nu par de vin. Pregătiți și județul nostru. L-am întrebat, deci ce m-a impresionat, nu vorbea foarte mult, dar... Avea, cum să spun, era un tânăr, spre deosebire de foarte mulți tineri de astăzi, care la vârsta aia știa că vrea să facă ceva cu el. Eu și acum ironizându-l, cu toate că e culmea cum să îl ironizez, ca și cum și el îmi spune domn profesor și eu îi spun domnul inginer. El știa că poate să facă nu mai mult decât un inginer și altceva. Și să fiu foarte sincer, până nu l-am ascultat, nu l-am crezut. Am zis, bă, ficior, las că am mai auzit eu de cântăreț și așa. Și după ce l-am ascultat, și eu am știut că o să facă ceva cu vocea lui. Și nu numai cu vocea lui, că vocea este un instrument. Vocea are foarte multă lume. Voce bună. Sunt atâtea voci bune. Dar aici este o chimie internă care trebuie să coincidă mult mai mulți factori decât vocea. Ca să poți ajunge să te uiți în ochi la Iuliana Tudor, să te sune Iuliana Tudor și să zică aș vrea să vii în emisiunea cu tare, să deschidă lumea televizorul când în promoție sau cum se spune, vede că la emisiunea cu tare va fi și Ionuț Fulea sau fără lipsă de modestie și Ioan Bocșa. De azi că e nevoie de multe lucruri. Hai să enumerăm câteva. Mă gândesc la tinerii care ne urmăresc. Această chimie internă despre care spuneți și care se alătură vocii. Vocea să zicem că e stâlpul, nu? Ce adăugăm? Păi, vocea este instrumentul, că da. Dacă n-am da. Topor, nu pot tăia Sigur. Lemne. Deci mm-hmm. asta este... Ce adăugăm? Deci, în primul rând, disponibilitate de a oferi ceva din tine. Deci, disponibilitate de a da generozitate. Și... Bineînțeles, toate astea sunt legate de suflet
Și una din... Nu o să mă apuc acum să scriu rețete despre ce înseamnă să fii artist. Dar un lucru foarte important este sinceritatea. Deci în scenă, când te duci, lumea te radiografiază. Noi credem doar că îi păcălim, că dacă zâmbesc, zâmbesc și ei, și dacă îmi iau și îmi pun mâna la frunte, i-am întristat pe tot. Nu. O spus altcineva mult mai deștept decât mine, nu încerca să mă faci să plâng dacă tu nu plângi. Exact asta este și în scenă. Eu mi-amintesc când am zis. Deci are băiatul ăsta o memorie care îi depășește vârsta. Deci... Ai mi-ai spus că sunt tânăr. Memorie mult mai veche decât vârsta. Deci generozitate, voce... Generozitate, voce, suflet... Pregătire? Deci, da, nu stric școala, nu dăunat nimănui. Așa e. Și mai există încă ceva. Imediat vezi dacă un interpret mai are și ceva deasupra gâtului. Există o porțiune și porțiune importantă. Dânsul, din radiografia dumneavoastră, întrunește? Multe din ele. Nu pot eu, acum, eu nu sunt eu specialistul să dau verdicte. Deci are toate calitățile pe care le-am enumerat, diferă doar proporția. Nu știu la fiecare. Ionuț. Adică le are pe toate, dar din păcate, fii inginer. Tot e perfect, asta, da. Acum știi că și noi în echipă îți spunem, mă, ce să faci? Ești inginer, acum nu... Nimeni nu e perfect. Nimeni nu e perfect, totuși. Oricum contează, așa cum spunea și Puiu, contează foarte mult să ai școală. El are instrumentul și nu-i premieră ceea ce afirm acum, cred că am scris-o și pe coperta unui... Da. Da, unui CD. Da, mă ruga să scriu câteva gânduri și... Deci Ionuț, cu vocea care o are, putea să cânte orice. Putea să cânte orice, putea să cânte operă, putea să cânte operetă, putea... Când spun orice, înseamnă orice. Care acest instrument. Faptul că sufletul l-a abătut către folclor, a fost și șansa lui, și șansa noastră, și șansa folclorului, în ultimă instanță. Ai creat Uniunea Artiștilor Interpreți de Folclor Muzical, exact. Împreună. Sunteți membrii fondatori și tu te ocupi de proiect îndeaproape. Peste, nu știu, să zicem, 20 de ani, crezi că își va mai avea utilitatea o astfel de asociație care să ghideze cumva tânăra generație? Eu zic că da. Sigur că, uitându-ne acum la ce se întâmplă pe piața muzicală, tendința celor tineri care îmbrățișează zona asta tradițională, încep cu cântece din zona tradițională, se mai inspiră, ceea ce nu e rău din punctul meu de vedere, însă după foarte puțin timp trec într-o altă zonă, se duc la un alt gen muzical, un gen muzical care probabil din punctul lor de vedere le aduce un venit mult mai rapid, și renunț și succes. Probabil, da. Albert Einstein spunea foarte clar, caută să ai valoare, nu căuta să ai succes. Succesul ar trebui să fie o consecință. Tocmai, e taman invers. Exact. Și atunci ei se îndreaptă către alte zone, fiecare cum crede și consideră. De aceea eu cred că cei vor fi, cu siguranță vor fi, pentru că când vorbim de folclor, nu avem un om, un specialist aici care ne poate spune de ce vorbim de folclor. Pentru că e o creație colectivă, e o chestiune de stare a unor oameni. Astea se transmit din generație în generație. Noi avem în genă acest lucru. A simți românește, a simți pământul și locurile de aici. E, cu timpul se vor întoarce la rădăcinile lor, dar vom fi oare? Mai puțini. Da. Acum, vom fi mai puțin. Domnule profesor, nu cred că am avut prilejul să vă adresez această întrebare, dar ea mi-a fost tot timpul cumva în spatele a tot ceea ce am promovat în spațiul public. Suntem aici oameni care credem în ceea ce facem, credem în rostul
a ceea ce facem, pentru generațiile care vin, pentru ceea ce se întâmplă în prezent, pentru ce a fost în trecut, o formă de respect pe care o avem fiecare. Însă mă uit în jur, mă uit pe social media, mă uit ce se întâmplă în tot ce înseamnă spațiul public cu muzica tradițională, să o numim așa, și vreau să vă întreb, este folclorul pe moarte? Care este stadiul pacientului? Păi cum să fie folclorul pe moarte când eu, la vârsta mea, sunt aici, când după câteva zeci de ani Ionuț este aici, când în urma noastră sunt zeci, n-aș vrea să zic că inflație, pe mine mă bucură această inflație, să nu zic de artiști, interpreți, să zic de tineri care doresc să cânte și să practice folclorul. Inclusiv la cursuri mă feresc să spun, să folosesc termenul de evoluția folclorului. De ce mă feresc să zic? Fiindcă nici eu, după atâta studiu, nu știu dacă ceea ce se întâmplă acum este evoluție, este involuție, dar ce am certitudinea este că e într-o permanență schimbare. Acum, misiunea noastră nu este, și nici misiunea mea, nu este să stau deoparte și să spun ăsta cântă aiurea, ăsta n-are repertoriu bun, deci să stau să judec. Misiunea noastră este să le oferim un model și să le oferim o alternativă, haideți să zic, viabilă și autentică, și dacă nu o să ne urmeze exemplu, să știe totuși ce a însemnat folclorul cândva. Și acum răspunză, nici nu, am mai auzit eu, cum să spun, prăpăstic, folclorul este pe moarte. Nu, e adevărat. Folclorul, păi, îmi pare rău că nu v-am adus argumente, dar ziceați că le aduc pentru glorie personală. Să vă aduc un vraf de cărți atâta, culegeri din Alba, culegeri din Hunedoara, culegeri de pe Valea Rieșului, culegeri din Sălaj, culegeri cele mai recente din Ținutul Pădurenilor, cu mii de piese. Care sunt încă... Dar nu culese de Bela Bortoc acum 110 ani. Ci acum culese de Ioan Bocșa. Acum culese de mine, de câțiva studenți, de câțiva colegi mai tineri, deci găsim încă lucruri adevărate. Dacă vorbim iar despre tânăra generație de interpreți, ar trebui să știe, dar nu le mai spune nimeni, că, uite, mi-a venit în minte un nume, Mariana Drăghicescu. Da. A fost o doinitoare a Banatului și adică un fenomen, nu un interpret. Nu avea studii de specialitate, nu avea școală, nici Achim Nica, nici Cristoreanu, nume grele de pe vremuri. Sigur. Dar la orchestrele profesioniste unde lucrau, erau obligați să meargă în teren și să culeagă piese și cântece. Obligați prin statutul profesional. Deci credeți că asta lipsește până la urmă, contactul cu mediul unde s-a născut folclorul? Da. Pentru că cel care se naște, iată, după anii 2000, da, ne gândim la cei care au vârste și doresc să urce pe scenă, cum ați spus, s-au născut într-un mediu în care nu mai este neapărat manifestă această muzică și e greu de înțeles din oraș, din zona preocupărilor moderne. E greu dacă nu te duci acolo. Noi, ca țară, dacă mergem și dacă ești în buricul târgului, cum se spune, în București, și dacă te duci, mă rog, excepțiile sunt excepții, dacă te duci trei generații în spate, dar e mult, trei generații, ajungi acolo unde trebuie. Nu se poate să n-ai un unchi, o mătușă, un bunic sau pe cineva. Într-o astfel de zonă. Acum ați spus la nivel de țară, dacă, știu eu, statul român, cineva, nu spunem cine neapărat, v-ar alege ca strateg să elaborați o strategie pentru tot ce înseamnă fondul acesta pe următorii 30 de ani. Care ar fi primii pași pe care i-ați așeza acolo, în această strategie? Greșiți că mă
Deci se deturnam toată emisiunea și lumea vrea să asculte lucruri interesante. Am gândit acest podcast în două etape, domnule profesor. Una mai serioasă și una, vedeți dumneavoastră, în partea a doua. Haideți să trecem la cea cu vedeți dumneavoastră. Da, bine. Da. Știți cu ce aș începe? Aș începe cu educația școală, în orice fel de școală, încât cel care termină 8 clase să știe că muzica populară nu este un simplu divertisment. Muzica populară, acolo, la ea, acasă, are o funcție foarte precisă. Orice cântec, orice, de la bocet, de la cântec de mireasă, la cântec de cătănie, la cântece de dragoste, deci orice au o funcție foarte precisă în care lumea crede. Crede cu litere mari scriu. Și știți cu ce aș începe? Cu importanța care o avem noi, și când zic noi, mă refer la noi cei de față și mă refer și la generația de tine despre care vorbiți, cărora le-aș spune un lucru, îl repet de câte ori mi se dă ocazia să vorbesc în public, că identitatea națională nu este un dat pe veci. Ne-am născut cu ea și o să și după noi și copiii. Nu. Identitatea trebuie descoperită, salvată, păstrată și nu în ultimul rând, mai ales în vremurile noastre, afirmată. Orice ce facem noi, ce ar trebui să facem noi în scenă, e să ne afirmăm identitatea națională, acest folclor muzical fiind unul din cele mai importante elemente de identitate națională. Și atunci, dacă reușim să-i responsabilizăm, să se ia în serios, nu o să mai cânte orice de dragul oricum cântă, și oriunde. Și oricum. Da. Aveți cont de Facebook, Instagram? Sunteți pe social media? Vrei să numire ceva bani. Și eu m-am luminat. Nu, nu, nu. Avem în euro, avem în dolari. Tot. Nu, pe social media acolo. Sunteți activi? Eu ar trebui să fiu sincer, deci cred că am, dar nu-l gestionez din lipsă deci de timp. Deci este cineva care se ocupă? Da, adică se ocupă. Este TikTok? Un prieten. Avem? Nu. Ionuț? Eu mi-a făcut un te prieten. Joci, nu? Mi-a făcut un prieten, nu mă joc, nu. Nu, nu mai intru, mă mai mă gândeam, aș fi vrut să întreb dar ce urmăriți ce acolo. Pe, ce urmăresc acolo, eu urmăresc chestiuni de tehnică. Care nu sunt legate, mă rog, nu vorbesc de tehnică muzicală, de tehnică interpretativă, nu. Uh-huh. Vorbesc de tehnică, efectiv, de construcții, de lemn, de utilaje, de mașinării din astea care prelucrează lemn. Uite, da. S-o ating, da. Deci nu în zona muzicală, adică nu te uiți ce se întâmplă, care-i valul, cine cântă, ce apare. Nu. E o formă de protecție? Posibil, cu toate că regret acest lucru. Eu am făcut o gafă cu mulți ani în urmă și se pare că nu mai pot rupe de decizia pe care am luat-o atunci. Eu am considerat că orice interpret e bine să-și cânte oriunde merge, că este eveniment privat, că este eveniment public, să-și cânte repertoriu. Și încercând să păstrez calea asta, am refuzat să învăț, de exemplu, Ana Zorile să varsă. Asta ăsta. Este inadmisibil. Asta știu, am zis. Am zis. am refuzat. Ei, chestia asta mi-a intrat în subconștient încât acum eu sunt blocat. Deci orice... Cum, adică nu poți să cânti altceva? Pot să cânt altceva, mi-e foarte greu să memorez altceva. Și atunci tot ce se întâmplă din punct de vedere muzical pe TikTok, pe Facebook, trece efectiv pe lângă mine. Domn profesor, inginer, ce să dar face? Nu e adevărat, culme că mă uitam și am zis, dar când i-am spus eu lui Ionuț chestiile astea? Indiferent de evenimentul la care mă duc, n-am cântat niciodată altceva decât cântecele mele. Super. Și nu din orgoliu. Vă rog să nu credeți. Am auzit că ne-ai cântat la un chef florăresele, nu? Dar nu, asta am vrut să zic. Nu mergem până la absurd dacă mă duc la o petrecere unde mă simt foarte bine, să nu credeți că pe la 6 dimineața cânt Sinfonia 5-a. Am și eu repertoriu destul de vast și destul, da, și cu triunghiuri și cu tot ce trebuie. Am înțeles. Da, dar exact ce zice și Ionuț. Am avut câteodată, nu neplăceri, presiuni
nu știți cânta, nu e vorba de nu știu, dar nu vreau să o cânt. De ce? Fiindcă nu cred că o să o cânt așa de bine cum cântă Ionuț. Știm noi ce. Da. Da. Deci, eu îmi știu cântecele mele. Deci e un principiu până la urmă. Un principiu. De la care nu v-ați abătut. Da. Pe de altă parte, când îmi spune lumea, am fost la cutare eveniment și ți-o cântat cineva cutare când, dar îmi spune cu o notă să mă stârnească și să-mi creeze, mă seninez. Pe cuvânt, vă spun cu mâna pe inimă, mă bucur de fiecare dată când cineva, într-o formă sau alta, îmi cântă cântecele. Interesant, pentru că în majoritatea lor artiștii spun că nu, lucrurile acestea nu ar trebui să se întâmple, atâta timp cât știm a cui este piesa. Chiar și dacă o cânți, trebuie spus a cui este, de unde vine, care e istoria. Care e complicat la o nuntă să stai să spui... Care se supără, deci îmi cer scuze, nu cunosc marketing. Păi dacă cineva îmi cântă la un eveniment... Unul din cântecele mele care lumea știe din foarte sigur. Din cele două, exact. Care știe foarte, foarte exact. Ai, mă! Este al meu. Nu e adevărat. Am venit în cap că discutam pe mașină. Exact chestiile astea le discutam. Adică noi și când nu suntem în studio discutăm probleme care chiar ne privesc. Adică nu apăream la televizor zâmbind, suntem frumoși și încercăm să fim un pic inteligenți și după aceea am uitat. Trebuia să vă dau microfoanele de la Cluj. Acum m-am gândit. Era mai bine. Da. Da, da, erau și pentru partea cealaltă a emisiunii. Da, bine, bine, ne apropiem ușor, da, ușor. Eu asta am vrut să zic, de ce nu cunosc marketing, cei care se supără când zicem eu cânta cineva. Păi când cineva la un eveniment îmi cântă mie cântecul, comentariile din sală pot să fie următoarele. Bă, ce frumos cântă ăsta cântecul lui Ioan Bocșa. Mă pomenește? Corect. Bă, ce prost cântă ăsta cântecul lui Ioan Bocșa. Sau alte comentarii, bă, dacă ar fi fost aici, eu am boc și așa. Deci nu îndeplinesc obiectivul de promovare categoric. Și de... Da, uite, poate că se aude. Domnii mei, dacă vinul e bun, am să încep cu o întrebare grea. Ce înseamnă să fii bărbat? Vreți să vă spunem sau să vă arătăm? Să știți că în momentul în care am scris întrebarea, m-am gândit și la răspunsul ăsta. Suntem desenate de joc. Întrebarea vine și în timp ce noi bem vin rogul. Adică, nu, asta e o brăznicie așa, pe față. Evident. Adică, las pe, adică ce rog înseamnă? Pe Ion, cu toate că, de Ioane. Ce prefer să vorbesc așa. De fiecare dată eu primul? Că primul are ocazia și sigur spune lucrurile inteligente și după aia mai vii tu și mai zici... Da, dar totuși. No, zile tu, Ioan. Mulțumesc. Mișto, bagă-l pe prost în față, dar laudă-l. Dar laudă-l. Deci, cum era întrebarea? Păi, ce înseamnă pentru tine să fii bărbat? E o întrebare asta, o zilnic acasă. Oh, Doamne. Da. E mai nu. La bancul. Da, nu știu ce... Tu, Mărie, și trebuie să fie un banc, da, oricum, zice, e legat de tu, Mărie, ție ți-ar fi plăcut să fii bărbat. Dar, Mărie, ce dație? Să consider că mi-ați răspuns? Sau revenim. Nu? Ce înseamnă să fii bărbat? Vorba unei doamne. Gândește-te că te ascultă niște tineri, da? Sau uite, ce îi spui fiului tău, de exemplu? Să fiu un om responsabil. Bine, asta nu înseamnă că femeia nu este responsabilă. Uh-huh. Dar bărbatul este cel care... Acum, plecând de la faptul că ai o familie, da? Trebuie să ai grijă de familia aia. Trebuie să faci în așa fel încât familia să se simtă în siguranță. Deci, ai obligația morală. Sigur, și femeia, că acum vorbim și ne întoarcem la egalitate de șanse și așa mai departe. Toți avem și suntem și trebuie să fim responsabili. Dar să fii bărbat, tu ești cel care direcționezi lucrurile, tu ești cel care trebuie să duci lucrurile într-o direcție bună. Prin consultare, prin discuții, evident. Dar trebuie să ai tăria de a lua decizii, indiferent ce decizie iei. Trebuie să fii bărbat, nu cum se spune,
dă cu pumnul în masă și ia o decizie, chiar dacă poate este greșită. Sigur, acum poate că noi ne încadrăm în rigorii oarecum depășite ale societății. Bărbatul este cel care trebuie să aducă mâncare în casă, este cel care trebuie să aducă bunăstare familiei, este cel care trebuie să conducă mașina, este cel care cumpără o mașină, este cel care cumpără sau face o casă, este cel care vorbește și le dă educație copiilor, cum să se comporte în societate, cum trebuie să fie cei 7 ani de acasă și mai departe. Și sunt multe. Nu știu dacă chestiile astea acum se mai... Nu, pentru că și femeile fac. Și femeile, evident, evident. Bine că oricum, e ca și cum am vorbit de chestiunea aia normală și anormală. Noi încercăm pe zi ce trece să transformăm anormalul în normal și invers. Încât femeia poate, de exemplu, să ridice 2 saci de ciment. Nu poate. Fizic nu poate. N-are cum. Deci nu mai suntem egali din punctul ăsta de vedere. Da? Iar bărbatul trebuie să ridice acei 2 saci. El este obligat. Femeia nu. Pentru că este mai slabă, mai slabă fizic. Deci e foarte greu. Era simplu să zic ce înseamnă să fii bărbat. Uite-te la mine. Da. Domn profesor. Acum, și să fii inginer. Să fim, da. Să fii inginer, musai. Deci tu, asta nu... Obligatoriu. Da. Îți dai seama ce mi-au acasă, da? Că am inginer acasă, deci... Deci ai bărbat. Ai bărbat. Da, mie întrebarea... Mi se pare anacronică. Am înțeles. Deci aici ne... În zilele noastre să întreb chestia asta este riscant și... Dar a fi bărbat, cred că înseamnă... A fi bărbat nu este doar substantiv. Bărbat este și adjectiv. Ăla-i bărbat, ăla nu-i bărbat. A fi bărbat înseamnă în primul rând să-ți asumi. Să-ți asumi un anumit rol. Și dacă zice Ionuț, de a conduce casa, de cutare, de cutare, nu faptul că eu îs bărbat, din cauza asta soția mea și copiii îmi acordă credit. Îmi acordă credit pentru că în repetate rânduri am confirmat faptul că dacă am zis un lucru, s-a adeverit. Și atunci... mi-am dobândit credit în fața lor și îs convins și eu și îs convins și ei că-s bărbat. În rest, nu avem atur, dacă ne uităm și în lumea științei acum, dacă ne uităm și în lumea sportului, sunt foarte multe femei bărbat. Înțelegeți ce vreau să zic? Da. Dar cred că asta, asumarea în primul rând și... Bine zicea și Ionuț, faptul că Dumnezeu așa ne-a rânduit, ne-a dat o putere mai mare, dar nu asta e calitatea. Calitatea e că ducem mai mult, nu că avem putere mai mare. Deci credeți că așa ar trebui să fie bărbatul, să ducă mai mult? O, da. Mm-hmm. Exact. Ați făcut armata? Da. Ionuț? Da. Și tu, da? Sunteți genul de oameni care vă supuneți tipului aceluia de regulă, în sensul de să trăiți? Atunci ați suportat cu ușurință perioada sau cum? Cum a fost? Eu dacă este să... Am făcut 6 luni după ce am terminat facultatea, școală de ofițeri de rezervă la Lipova. Am avut... printr-o șansă, vreo 20 de zile de permisie, din cele 6 luni, deci aproape o lună de permisie, am alcătuit o formație, dădeam, așa, am participat la instrucție și am făcut sport cât am putut și ca să vă spun cât mi-a plăcut armata, am plecat în armată cu 73 de kilograme, și am venit cu 64. Deci părinții au vrut să mă interneze în spital, că sunt bolnav. Dar problema a fost... cele mai urâte amintiri din armată și cele mai grele momente erau seara, la ora 9, când ne adunau în curte să ne numere și după trebuia să mergem să ne culcăm. Ori eu la ora aia nici nu mă număram și nici nu mă culcam când eram în civilie. Și depersonalizarea, da, de care și profitam, ce-i drept.
că toți eram oameni cu facultate, dar ne urca un camion să mergem la nu știu ce aplicație, ca și orice cătană, la fel fluieram după fete și poate chiar mai rău. De faptul că erai îmbrăcat la fel, că nimeni nu știa că tu ești tu, tu ești tu. Credeți că e bine că acum nu se mai face stagiu militar? Nu e bine. Ionuț? Că ești altă generație, de-aia te întreb. Nu e bine deloc. Nu. Este, armata este o rigoare. Este o formă de educație. Se spune că dacă te duci în armată, bărbat de acolo ești de două ori bărbat. De ce? Pentru că aceste formule, aceste forme de respect, bine, care în viața civilă nu și-au oarecum locul, a spune cuiva, am înțeles să trăiți, e o formă umilitoare pentru tine, să o spui. Am înțeles, da, mi se pare o formulă de bun simț, de atenție, de respect. Armata te învață să fii respectuos, te învață să fii riguros. Să respecti reguli, sigur. Eu am respectat în armată, am fost un băiat militaros, am făcut și prostii, recunosc că asta e armata și asta e tinerețea, dar am fost un militar respectuos și atent. Iar după terminarea stagiului militar, întorcându-mă în civilie, am păstrat foarte multe reguli și am păstrat o anumită conduită din armată și în viața civilă. Sigur că cu timpul ele se cam duc, pentru că aici mai intervin și factorii externi care trebuie să-ți mai reamintească de ceea ce ai fost odată, de ceea ce ai trăit toată, de felul în care te-ai comportat odată, ca tu să mergi așa cum ai fost oarecum educat. Deci credeți că ar trebui să existe? Evident, deci evident. Există o vorbă la țară, foarte, se potrivește foarte bine la întrebarea asta, zice că dacă intri în moară, adică unde se macină, dacă intri în moară, vrând nevrând, se prinde de tine un pic de făină. Ei, trecând prin armată și eu nu știe, dar eu merg cu 2-3 generații înainte, datorită armatei, noi am avut o lungă perioadă când am scăpat de analfabetism. Acum avem analfabetism în țară, incredibil, în secolul 21. Așa este. Deci nu a terminat nimeni armata fără să știe să scrie, să citească. De o elementară educație civică, erau care, adică nu erau foarte mulți, care n-au văzut un oraș, n-au mers cu trenul, n-au mers cu mașina până la armată, până în armată. Era o ocazie sigură și unică de a-i ridica pe cei din jur. Nu zic că metodele erau cele mai bune, da, dar metodele, în fond, contează finalitatea, de a-i ridica la un alt nivel. Și deci, gradul de sănătate și multe alte chestiuni care când, acolo da, au impuse. Deci, era o instituție de mai coercitivă, dar de civilizare. Dar cu toate că e antagonism civil cu soldat, dar era o instituție de civilizare. Tot cel care ieșea de acolo ieșea mai civilizat. Mă gândesc că cei care ne urmăresc într-o proporție destul de mare, poate, nu știu faptul că profesorul Ioan Bocșa a fost interzis la televiziune din cauza mustății. E o poveste despre care am tot vorbit și noi în emisiunile noastre. Ce vreau să vă întreb este pentru ce sau pentru cine ați renunțat la mustață? N-aș renunța, fiindcă este o treabă, cum să spun, o treabă formală. Dacă aș ști că de faptul că îmi dau mustața jos sau depinde ceva. Deci aduc, contribui cu ceva la bunul mers al lucrurilor. Dar cum să fii interzis din cauza mustății la televizor? Deci mie, trăitor în altă generație, mi se pare... Da, lumea... Iartă-mă, Puiule, vine tot din armată. În armată n-aveai voie să... Deci numai la televiziune. Nicăieri. Deci în politică... Deci asta venea de la cabinetul 2. Uh-huh, uh-huh. În politică, personalități, vreau să spun, nici o să vă uitați-vă în istorie la poze, nimic. Comandanții județeni, se aduce aminte că era la Alba...
Mateșoiu. Mateșoiu. Dar un bărbat impunător și cu mustață, ăsta era așa, jab, mustață jos, artiști mari, nu vreau să pronunț nume, artiști mari, unii cu câțiva ani mai mari decât mine, și-au dat mustața jos. Că nu, eu nu bravez cu asta, că eu n-am vrut să-mi dau mustața jos, că poate până la urmă a fost o prostie, că aveam altă trambulină de lansare și... Dar o mare producătoare a unor emisiuni de folclor, când la prima mea filmare, prima mea filmare din viață, pe atunci să apar la televizor, prin anii 80 și era să apar pe TVR și mi s-a oferit posibilitatea asta că aveam cântecul din cele două care zici că le știu, dar dorul m-a purtat. Un cântec care pot să zic că m-a lansat și culmea a fost foarte agreat și de elita politică, să spun așa, și s-a cerut să filmez dorul m-a purtat. Și a venit o echipă complexă de televiziune la Alba, și-au mobilizat două autobuze de ciobani și ciobănițe de pe Valea pentru figurație și sora mea era vicepreședinte la cultură. Și cu o seară înainte ne-am întâlnit bucureștenii, realizatori și așa, și cu conducătorii de la cultură, printre care și sora mea. Și doamna spune mâine dimineață când plecăm, că pe Valea Sebeșului am filmat la Poarta Raiului, o zonă superbă. Ce frumos. Și zice să vă dați mustața jos. M-am mutat. Bine, nu vreau să... Am și avut o fire de... Nu bravesc cu asta. Deci mie de pe la 14 ani, cu toate că tatăl meu a fost învățător și cu exigențe și cu și disciplină și așa, de pe la 14 ani nu prea mi-am mai putut spune lumea ce să fac. Greu. Ne mai vorbim acum, că fac paranteză la paranteză. Mama mea, Dumnezeu să o odihnească, că scoteam treburi, scoteam tot felul de perle și zicea maică mea, mă, capul tău parcă mai fost la o pereche de chicioare. În fine. Și revenind... Și a doua zi? Și a doua zi, bineînțeles, că au venit cu microbusul pe la mine pe acasă, mă ia tot și apar cu mustață, normal, adică apar eu. Și președintele către soră mea, te rog frumos, nu așa, dar altfel te dau afară, te rog frumos, era alte vremuri, nu? Era disciplină, da, de da. Partid. De... Și frica. Da. Să se întoarcă și să se bărbierească. Doina, plângând, sensibilă și așa, te rog frumos. Nu. Și a venit doamna despre care vă povesteam și a zis, eu așa căpoșenie n-am văzut în viața mea. De ce țineți, domnule, așa absurd la mustață? Și replica mea a fost, probabil o să o și tăiați de pe înregistrare, replica mea a fost, nu țin eu nu știu cât de tare la mustață. Dar dacă acum îmi condiționați că mă filmați, dacă îmi tai mustața, mâine, poimâine, cine știe ce o să mai cereți? Și știți care a fost, adică până la urmă cum s-a rezolvat, că era mobilizare, erau bani în joc, erau venite lume. Ne-am dus la Poarta Raiului, era o iarbă atât de înaltă, era domnul, nu știu dacă mai trăiește, sper că da, domnul Sergovici, operator celebru și, da, domnul Sergovici cu aparatul în iarbă și mie mi-a dat un cojoc de la unul din ciobani și cojocul până aici și încheiat. Și când, vă dați seama ce eveniment, că doar când m-am dus acasă și s-a dat emisiunea, s-a strâns tot satul și toate neamurile să apar. Și le arătam, aveam copii, aveam fetele și le arătam... Ăla din dreapta, nu se mânam. Sunt eu. Da, eram cu cojocul până aici și cântam dorul mă purtă. Și așa a fost. Așa a fost, așa. Dar ați rămas cu mustața și cu principiile... Și culmea, după ce au făcut toți troacă de porci, stăteam lângă Sergovici în microbus și Sergovici, cu toate că era unul din cei interesați să
s-a întors așa și nici eu nu mi-aș fi tăiat. Acum ce ne facem? Că Ionuț și-a lăsat barbă. Da. Eu nu l-aș da la televizor. Nu știți ce lupte avem. Nu, deci nu, tu dacă nu, ai și barbă, deci... n-apar nici la radio. Doamne, doamne, dar ce lupte avem. Acum trebuie să te întreb, tu pentru cine sau pentru ce ai renunțat la barbă? Eu nu sunt așa de încăpățânat ca buiu. Dar ești, că te rugăm de ani de zile și nu vrei. Recunoști? Recunosc. Că avem o luptă în acest sens și nu mai suntem pe vremea cabinetului 2, ca să deci, pot spune, așa, nu te filmi. Suntem pe vremea cabinetului 1. Am evoluat. Deci eu mi-aș tăia barba și mustața doar pentru mine. Mm-hmm. Deci acolo e problema. Da. Nu e o motivație. Nu. Exista într-o vreme, tu ți amintești că întrebarea asta cu barba, cu de ce am purtat barbă, de ce mi-a lăsat barba, am avut-o și la Sibiu pe scenă, la un spectacol și într-adevăr atunci când am slăbit foarte multe kilograme, așa am zis, gata, acum e momentul să-mi dau barba jos. Da, dar au venit și mi-au zice, bă, dar ești macio așa, știi, dacă îți lași numai un pic de barbă, știi, numai un pic așa, numai un pic să se vadă. Și am zis, da, bun, mă și enervează foarte mult să mă arăt, pentru că mă irit foarte tare și nu suport senzația aia de față strânsă, așa, și adunată și mereu și în fiecare dimineață să fac chestia asta, să-mi bag, nu. Nu. Apropo de asta... Îmi cer scuze când mi-a adus aminte perioada când el a slăbit atunci, da, deci... Ne-am dus la un eveniment și eu aveam și rol de moderator. Așa. Îmi cer scuze. Da, lăsați-vă, eram sigură, deci eram sigură. Da, și a venit momentul să-l prezint pe Ionuț. Mă rog, era totuși o treabă, vreo 200 de persoane, dar apropiate, nouă. Așa. Și din toată țara adunați, o treabă privată. Și l-am prezentat, când să-l prezint pe Ionuț și zic și acum... va cânta pentru dumneavoastră ceea ce a mai rămas din Ionuț Fulea. Dar era jumate, pe cuvântul meu. Da, eram jumate și cu capul mare. Că așa mi-au spus acum. Acum ați mulți deștepți. Nu, sigur erai. Acum ați deștepți foarte mulți. După ce m-am repoziționat, am revenit la forma așa, zice, bă, nu, că nu o stăteam bine. Acum aș zice oarecum să mă îmbuneze. Da, să mă mânghe pe cap. Lasă-mă, că înainte ne arătai așa. Nu era așa, mă. Era, aveai corpul mic și capul mare. Da. De ce nu mi-a spus atunci, mă? Mai îngrășam un pic sau nu? Auzi, spuse-mă, dar cred că trebuie să evaluezi prietenii, că nu vrei. Da. Putem face, apropo de mare sau mic, era în perioada cealaltă, la perioada lui de apogeu, și mergem la o emisiune... 100 și câte? Ca să și spunem. 130. 130 de kilograme. Și mergem la o emisiune de divertisment împreună. Stăteam acolo pe canapea. Și, dar cred că nu e niciun secret. Da, la Corina Chiriac. Da, sigur. Da, Corina lângă el. Deci era Corina, Ionuț și eu. Eu un pic marginalizat într-un fel, că personajul principal era el, fiindcă fusese eu personajul principal când l-am invitat. Deci, da-stea. Mânării din asta. Da. Și la un moment dat, da, Corina zice, da, domnul Fulea se vehiculează în lumea folclorului ca să fie un etalon al frumuseții masculine, semănați cu Leonardo DiCaprio, da, Ionuț, cum era așa. De acolo. Zice, ați fi putut juca în filmul Titanic, Corina. Și eu de acolo, de pe canapea, zic, da, în rolul Titanicului. Băi, atunci eram pe, da, eram Dar Titanic. Ai avut, practic, au fost foarte multe transformări la nivel fizic. Mă gândesc, din toate aceste încercări de diete, de rigori pe care ți le-ai asumat, de motivații și așa mai departe, acum, ce ai păstrat? În privința modului tău de viață, după toate aceste experiențe, ce-a rămas? Păi, 100 a rămas. Bine! 100! Avem șansa de a mai reveni vreodată sub 100? Sigur că da. Dar îți trebuie motivația, nu? Da.
ce întrebări grele voi ridici? Ce mi-au rămas de atunci? La ce păi nu știu, respecti, mai respecti ceva în privința stilului păi de viață de atunci? Eu zic niște exerciții, fără glumă, și nu ușoare, sunt niște exerciții de voință și de atitudine care îți, greutatea poate îți revine, dar exercițiul îți rămâne ca educația voinței și... Păi totuși de la 130 ai ajuns la 70 și... Nu, 83. 83. 83. Totuși e o distanță mare. Foarte mare. Da, nu știu dacă mai păstra ceva din chestia... Deci s-a dus tot, s-a șters. Nu. Eu am rigoarea conduitei. O am. Problema este că nu am acel declic să repornesc motoarele. Ca disciplină, să te ții, adică. Acum, trebuie să înțelegem un lucru. Din punctul meu de vedere și poate că intru așa într-o contradicție cu alți oameni de specialitate. Cea mai mare problemă la oameni, nu știu dacă este neapărat faptul că mănâncă foarte mult. Mai toate lucrurile astea ne împing datorită acelui stres de care vorbim. Nemulțumirile tale personale, pe care nu le poți spune, nu le poți arunca undeva să scapi de ele, te fac, la urma urmei, să te consideri un neînțeles, un inadaptabil, poate, și atunci dispare respectul de sine. În momentul în care dispar aceste lucruri, nu te mai interesează să slăbești, să te îmbraci, adică toate chestiunile astea care slăbesc, mă îmbrac frumos, pot să pun o haină care arată bine, oamenii întorc ochii după mine, contează, sunt chestii care te motivează. Deci totul pleacă de la niște probleme pe care le ai, zic eu, și eu știu că am niște probleme ale mele pe care nu le pot spune, nu le pot arunca, să scap de ele, că poate ceea ce eu spun poate fi corectat la mine. Mi-e greu să fac lucrul ăsta, probabil și datorită faptului că mi-e teamă să nu fiu exploatat sau luat într-o zonă de derâdere sau într-o formă de manipulare și atunci mă închid, trăiesc cu niște nemulțumiri, trăiesc cu niște gânduri, trăiesc cu niște semne de întrebare. E chestiuni care te duc la o viață haotică, nu mai respecti programul de masă, nu mai ții cont că ești pe stradă și lumea ar trebui să te vadă frumos și de fapt nu mai contează că ești gras, nu mai contează ce haină pui pe tine pentru că nu-ți mai pasă de tine și toate chestiunile astea practic te duc în a avea o conduită din asta prelulilu crocodilu, nu mai îmi pasă și nu contează ce se mai întâmplă. E important profesor, că... Mai are vreo șansă? Mai există încă un aspect și care ar trebui să-l spunem și pentru cei care vin după noi. Și nu fac niciun fel de glumă, noi avem în acest domeniu niște riscuri profesionale, dar nu glumesc. Sunt 80% dintre oameni care abia așteaptă să se întâlnească cu cineva să zică haide, te invit la un pahar de vin. Ori noi trebuie să facem slalom și să știm cum să refuzăm ca să ne putem feri, ca să rămânem pe o linie de plutire. La fel și cu mâncarea. Deci, practic, lumea artistică este o lume a tentațiilor, exact, asta îmi spuneți. Exact. Și e complicat să te oprești sau să-ți stabilești o măsură. Nu e întotdeauna la îndemână. Să spui, gata, mi-ajunge, da, am plecat. Dar nu e la îndemână. Eu cred că l-aș fi depășit. Eu am o șansă cu sistemul meu. Deci sunt tip nerentabil. Mănânc bine și nu se pune nimic. Și da. Da, nu zic de băut, nu, aici nu intră. Aici se pune. Se pune, se simte. Cum? Aici da, se pune. Da. Deci nu e ușor de gestionat o viață de artist, trăind într-un anumit mediu aproape în permanență. Adică în mediu în care toată lumea în jurul tău este exaltată, bucuroasă, se bucură chiar de faptul că se bucură de noi. Trebuie să fii, adică să fii lângă ei, trebuie să stai, nu suntem prestatori de serviciu, am cântat, am luat banii și am plecat acasă, nu.
Lumea vrea să rămâi, să bei un par de vin, să mănânci ceva, să pună mâna pe tine, să te audă că știi și vorbi, sau indiferent cum știi. Și treaba asta... E un consum, oricum, și asta. Se întâmplă astăzi, deci la noi nu are caracter de eveniment. Pentru ei la care mergem este un eveniment. Odată sau de zi. Fiecare... La noi evenimentele sunt luni, marți, miercuri și așa mai departe. Și atunci e o viață, trăită așa. Și atunci, dacă nu ai un elementar echilibru, foarte ușor poți să aluneci. Da, eu pot să spun că nu l-am. Da, uite, pot să spun lucrul ăsta că nu l-am. Domn profesor, vă rog să lucrați la acest capitol. L-am avut, într-adevăr, încerc să mi-l restabilesc, plecând de la o chestiune foarte simplă. Tu, dacă nu ești ok cu tine, nici cei din jurul tău nu vor fi ok cu tine. Da. Ce e femeia? Domnule profesor. Dacă aș avea lista cu cei care vor viziona materialul, atunci v-aș fi răspuns pe nerăsuflate. Așa va trebui să mă mai gândesc. Din punctul meu de vedere și fără să folosesc cuvinte foarte mari, dar este cea mai mare minune pe care a putut-o crea Dumnezeu. Nu am întâlnit, îmi place natura, dar n-am întâlnit, nici nu știu cum să-i zic, ființă? Am avut întotdeauna dubii, de exemplu, lațul, că femeia nu-i om, clar, de aia sigur. Să zici... Am știut eu de ce întreb. Dar vă spun cum se vorbește la țară. Zice, uite, vin un om și o muiere. De ce nu zice, vin doi oameni? Nu, deci femeia nu-i om. Este, dar ce e, domnule profesor? E cel mai minunat lucru care l-a făcut Dumnezeu și pentru care merită să trăim, merită să demonstrăm că suntem bărbați și nu mă refer la partea masculinității, ci la partea asumării și responsabilității, merită chiar și să te însori. Înțeleg că nu sunteți foarte prieteni cu ideea de căsătorie. A, ba da. Da? Ba da. De, fără... Credeți în această instituție? Cred, știți de ce? Fiindcă am experimentat și nu exagerez deloc, oricum n-aș fi fost ceea ce acum dacă nu m-aș fi căsătorit. Ați și rănit? Nu voit. Deci nu... Am făcut lucruri... Ce faceți în momentul ăla? Am când făcut... știți că ați rănit? Poate cu voie, poate fără voie? Sigur fără voie. Am făcut lucruri care pentru mine au fost bune și pentru... unii din jur au fost mai puțin bune. Nu voit, am compasiune, era să zic că mă bucur, nu mă bucur, conștientizez faptul că sunt, femeile sunt mai slabe, mă refer fizic și nu numai, nu doar fizic, mai sensibile, mai delicate. Noi câteodată tropăim cu cizmele în locuri în care ar trebui să mergem cu papuci în mână. Ce frumos! Ei, vezi? Vezi, Ionuț, uite ce frumos a zis! Ce să mai zic după asta? Zi tu acum, inteligentule! Exact la fel am vrut să zic. Nu mai are rost! Exact, deci mi-a luat vorbele din gură. Atunci zi-ne tu despre căsnicie. Ai o relație de câți ani cu Brândușa? Anul ăsta, 25. Uite, un moment important, 25 de ani, da. Înseamnă o viață. Da, așa este. O viață cum, în care am... Cum se menține? Că știi, toată lumea întreabă asta. Care e cheia? Cum facem să ținem... Nu vreau să mă bag oricum, indiferent ce va zice, eu vă spun răspunsul real. Greu. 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 La un moment dat am avut o întâmplare în familie și am discutat cu puiul. Nu știu dacă îți mai amintești momentul. Mi-amintesc perfect. Și zic, măi, puiule, uite, eu am chestia asta și sigur că îi explic situația. Și zice, mă, tu îți dai seama cine suntem noi? Tu îți dai seama ce facem noi?
că mergem, că umblăm, că stăm nopțile la chefuri, că bem, că venim dimineața, nici nu le vedem și plecăm mai departe și iară venim târziu și iară plecăm și poate ar vrea exact să stea cu noi și noi plecăm că vrem să bem un șpriț cu vecinul. Așa. Ce, sau poate nu le ascultați. Ce, tu nu poți să o suporți odată? Tu îți dai seama de câte ori te-o suportat ea pe tine? Deci, cam asta e femeia. Mm-hmm. De asta rezistă căsnicia. Tu spui că rezistă cât dorește femeia. Da, da, da. Deci în momentul în care femeia se satură de chestia asta, uită. Deci uită de căsnicie. Cred. Da. Mai are lecții de învățat? Ionuț? Trebuia să mă întrebați pe mine și vă spuneam că da, mai am lecții de învățat. Vă spun, mi-am adus aminte, dacă nu mă înșel, Pablo Casals, celebru, avea 90 și ceva de ani și exersa în fiecare zi la violoncel 3-4 ore. Și discipolii și toți maestre, dar la nivelul la care ați ajuns dumneavoastră și la vârsta care o aveți, de ce mai studiați? Și răspunsul lui a fost pentru că simt că încă pot progresa. Deci eu de asta am stat căsătorit de la început și până acum, pentru că simt că încă mai pot progresa. Deci minunat. Avem de învățat. Înveți în fiecare zi. Sper că nu am apărut în postură de victimă, că mă omoară casă. De ce vă e frică? Mie mi-e frică de frică. De teamă. De teamă. Să nu vină. Să nu vină teama, da. Nu o poți gestiona? E parte din ce suntem. Ce asta? Atacul de panică. Ce, cum ai putem... așa ceva? Da. Ce este atacul de panică? Este o teamă, nu? O frică de ceva. Am anumite momente care țin de oboseală. Oboseală care o putem raporta la nesomn, o putem raporta la excese de sprițuri și așa mai departe, la drumuri lungi, la știu eu... Cântat. Scena este un... Apăreau anumite stări destul de ciudate pentru mine. Dar nu starea de slăbiciune pe care o aveam, ci panica pe care o aveam, mă speria mult mai tare. Deci, și nu știi ce să faci. Deci, nu știam ce să fac, dar am învățat că dacă astăzi, de exemplu, nu mă odihnesc, deci noaptea asta nu dorm până mâine, eu știam că peste două zile va apărea acel efect, acea stare de proastă a mea. Faptul că știai sursa, ai mare lucru. Da, și da, singur. Singur, conștientizezi. Exact, știam clar. Și zic, ok. Zic, poi mâine mi se va întâmpla lucrul ăsta. Puneam astăzi. Poi mâine se va întâmpla. Poi mâine se întâmpla. Că se întâmpla la 12, că se întâmpla la seara la 6, apărea acea stare destul de urâtă a mea. Nu o pot descrie acum, mă rog. Uh-huh. Care îmi crea panica asta îngrozitoare. Un dezechilibru. Un până dezechilibru. La urmă. Uh-huh. Și am zis, ok, da, știu că va veni. Păi dacă știu că va veni, de ce mă tot gândesc la ea? Știu că va veni peste două zile, ok. Nu mai veni. Da, deci până la urmă ți-ai reglat singur, cumva, da, ritmul. Încerc, pentru că eu cred foarte mult în minte, în creier. Știu că este cel mai mare medic și cel mai important medic al nostru. Și chiar astăzi mă gândeam la ce înseamnă să fii un om în vârstă. De ce îmbătrânesc oamenii? Oamenii trăiesc într-o societate care are grijă mereu să-i spună că tu, pe timp ce trece, vei fi din ce în ce mai în vârstă, mai îmbătrânit. Ca și când, da? Asta e ceva... Da. Dar noi credem în egală măsură că creierul este organul care poate regla, iată, numai departe prin odihnă, prin somn, da? Poate regla anumite, poate regenera anumite organe din corp.
a, deci poate să facă bine. Ce înseamnă să regenerezi, nu? Să readuci la forma inițială, nu? Deci, practic, o însănătoșire a unui organ. Păi dacă eu îi spun mereu că va îmbătrâni, el ce va face cu organismul nostru, nu? Îl va îmbătrâni, că asta îi spunem noi în fiecare zi. De ce discutam chiar astăzi? Înfățișarea oamenilor nu mai reflectă vârsta. Deci, când eu aveam 20 de ani, un om de 50 de ani era foarte bătrân. Acum, un om de 50 de ani este un om... Asta e un lucru bun. Da. Acum... Măi, copii! De la aliment. Măi, copii! Măi, te rog! Vă potolește! Hai să zic că... Băgăștea tot felul de chestii în alimente și ne țin cât se poate de proaspăt. Cum e, domnule? Revenind la frică, dacă vă aduceți aminte, în 2020 a venit pandemia, în primăvară. Da. În martie. În 28 martie, noi am mai avut o întâlnire și ați citit scrisoarea. Am scris o scrisoare către noi oamenii. Deci la 2 săptămâni după declanșarea pandemiei. Și la un moment dat scriam acolo că cel mai grav lucru care ni se poate întâmpla e să ne fie frică în acea pandemie. O să ziceți acum, fac pe nebunul și pe bărbatul și așa. Păi, să vă spun că nu mi-e frică de nimic și mă uit în ochii dumneavoastră și vă spun. Nici de Dumnezeu? Nu, fiindcă nu asta mi-e relația. Eu am un coleg de altă religie și care s-a supărat foarte tare când într-o dispută, adică în discuție, am zis, zic, eu în fond nici nu mă rog lui Dumnezeu. Și s-a uitat la mine șocat. Am zis, eu când mă adresez lui Dumnezeu, îi mulțumesc. Deci mi-a dat atâtea motive, și nu acum, de-a lungul unei vieți întregi, mi-a dat atâtea motive să-i mulțumesc, încât mi se pare imoral să mă apuc să-l rog niște lucruri. Păi, frica de Dumnezeu poți să o simți când te îndepărtezi de Dumnezeu. Dacă încerci să fii lângă Dumnezeu, de ce să-ți fie frică? Da. Mi-aduc aminte un film cu moartea papei. Paul al Doilea, da. Am avut un lapsus. Și era pe patul de mărche, un film foarte fain făcut, amestecat partea artistică cu documentar. Și era pe patul de moarte și o măicuță care fusese foarte apropiată, care l-a îngrijit și așa, plângea. Și el, într-un moment de luciditate, și-a deschis ochii și-a zis, nu plânge, nu vă fie frică, vom fi judecați cu iubire. Păi eu mizez ca Dumnezeu să nu-și prindă mintea cu amărâtul de mine. Și dacă crezi în Dumnezeu, cred că e păcat să mă îndoiesc că va fi foarte îngăduitor. Este poate cel mai frumos răspuns pe care l-am auzit în legătură cu frica de Dumnezeu. E o traducere. Pentru cei care ne urmăresc, poate revelatorie și sper să ajute. Pentru că e altă perspectivă. Putem gândi așa și, într-adevăr, frica de Dumnezeu să se traducă și așa. Bun, facem o petrecere. Organizatori, Ionuț Fulea, Ioan Bocșa. Cine cântă la eveniment? Pe cine chemă? Să zicem, deci facem o petrecere. Faceți o testare acum, cam ce interpreți ne-am dorit să ne fie alături. Nu, am întrebat cine cântă, nu știu. Păi dar sigur, Ion Bocșa și Ionuț Fulea. Doamne, de ce? Sigur, clar. Așa. Și în deschidere, și în... Deci nimeni altcineva. Anul. Păi nu, dacă facem o petrecere și o organizăm noi doi, va trebui să vină un grup de instrumentiști și nu orice fel. Așa. Nu oricine. Da. Și eu aș chema
așa, pentru public și poate nu numai pentru public, și două fetițe cântărețe. Așa, din generația tânără. Din generația tânără. Am înțeles, bun. Mai departe, deci am văzut ce muzică, deci muzică tradițională, da? O, da. Nu altceva. Da. Bun, ce mâncăm? Care este meniul? Pe meniul, în primul rând, făceam o emisiune cu vă mai amintiți, pe Ileana Popovici. Da, sigur. Făcea o emisiune Bună dimineața, duminică dimineața, de la 8 la 9. Și au venit la Alba și am făcut filmări pe la Batea Neu, în Râpa Roșie, i-am dus așa. Și la un moment dat ne-am dus pe malul râului Sebe și eu aveam un disc de fond atât. Și am făcut niște specialități. Pe atunci făceam momițe, măduvior, nici n-ați auzit de chestii de-astea. Ba da. Dar mă miră că le făceați dumneavoastră. Eu, da. Măduvioară, creier, fudulii, nu mai vorbesc mici, grătare, trebuie. Deci o nebunie întreagă. Și cum bucureștenii sunt destul de pofticioși, așa, s-au adunat în jur și așa. Și Ileana Popovici, care se alinta, ea așa când vorbesc, suntem prieteni buni, recunosc. Și zice, pe atunci noi, ba da, eram domn, eram tovarăș. Și zice, domnul Bocșa, ce mâncăruri vă plac în general? Și eu zic că în general îmi plac mâncărurile îmbuteliate. La care ea, marșând în continuare, zice, da, dar lapte, beți lapte? Și zic, aș bea lapte dacă ar mânca vaca struguri. Și acum revenind la meniu, nu specialist, nu mă pricep foarte mult la bine la tărie, dar oricum ar trebui să fie ceva tărie, dar tărie de 50 de grade, nu... Am înțeles, deci știu și ce bem. Febră. Nu leșinături, dar asta e una. Va trebui un vin și acum prefer vinul roșu și dacă un vin corpulent, dacă se poate negru, nu roșu, și să aibă peste 14,5 grade. Uh-huh. Iar la partea de mâncare, așa. La mine e foarte simplu. Deci baza va trebui să fie carnea. Aha. Deci carnea făcută și mă pricep. Nu gătesc, nu știu să gătesc în interior, în afară de omletă, dar afară chiar mă pricep și știu să fac o grămadă de lucruri. Ionuț? Meniu, că acum nici nu mai știu cum să te întreb. Păi cu regulile tale, nu amesteci aia cu aia, mănânci la ore fixe, ce facem? Pot să spun în felul următor, că acum, sigur, noi venim din aceea zonă culinară. Deci tot cu carne. Evident, dar noi avem un obicei în Ardeal s-o împămăteni de ceva vreme chestia asta cu, noi îi spunem prăjitură la început. Deci dăm la început șoric, urechi. Aha, deci noi îi spunem prăjitură. Aha. Și asta oricând are loc petrecerea? Da. Indiferent deci de anotimp? Cu asta se deschide. Noi nu mai punem sărățele și alune. Și cu țuica aia de 50-52 de grade. Deci la fix. Cu aia e deschiderea. Și apoi, așa, cum povestim vin sau rachiu? La 55 de grade, șoricul se epilează. Oh, Doamne! Cum povestim vinul? Cum se povestește? Asta nu trebuie rețetă. Pe de altă parte, profesorul meu de folclor zicea, este o artă să știi ce să povestești la băutură. Și foarte, foarte adevărat. Pentru că știu că amândoi sunteți oameni de petrecere, oameni de lume, care nu stați o oră, două. Vorbim de petreceri de o noapte, două, trei, nu? Să zic mai mult? Au fost și mai multe? Deci niciodată nu plecăm cu idei preconcepute că haideți că va dura 4 ore, că nu ni s-a întâmplat să ne încadrăm. Deci da. Nu e limită de timp, asta e clar. Nu, nu. E după cum se leagă, nu? Acum eu sunt un pic mai prăpădit din punctul ăsta de vedere. Adică că... nu mai reziști chiar așa, nu? La petrecere? Nu, din contră. Din contră, am înțeles. Ne amintesc de foarte multe ori când puiul trăgea de mine, hai mă, hai să merem, Ioane, trebuie să ajungem aici. Nu mă putea desprinde de pe
scaune. Auzi, a doua zi după din astea lungi, așa, cum vă dregeți? Cum vă reveniți? Eu nu mă dreg, că mie nu mi-e rău. E vreo rețetă? Sau? Nu-mi e rău. N-aveți nicio treabă, nu? Ionuț, a doua zi ești... Singura problemă mea... Recuperabil? Că a doua zi nu... Deci nu mi-e rău, dar nu-mi trebuie să nu văd. Nimic. Pe de asta zicea unul, ce, mă, nu știu cum același vin, azi e bun, mâine nu-i bun. După așa și eu, câte un vin extraordinar și beau și binișor și așa. A doua zi să nu văd băutură. Am un set de întrebări fulger pentru fiecare. Pentru domnul profesor, scenă sau catedră? Și. Blondă sau brunetă? Și. Seara sau dimineața? Și. Deci, dom'le, dar nu sunteți de ceva. Dar pe cuvântul meu că sincer. Cer sau pământ? Pământ. Dulce sau amar? Picant. Liniște sau zgomot? Liniște. Singur sau însoțit? A, nu singur. Poezie sau vin? Vin. Cea mai frumoasă poezie zi? Poezie e o consecință. Cea mai frumoasă zi? Astăzi. Cel mai bun vin? Cel din față. Cel mai frumos loc? Acasă. Și cea mai mare dragoste? Femeia. Domnul Ionuț, aplauze sau tăcere? Tăcere. Ploaie sau soare? Ploaie. Apus sau răsărit? Și una și alta. Trecut sau prezent? Și, și. Glorie sau bani? Niciuna. Zic tu glorie, că zic eu bani. Totul sau nimic? Să zicem totul. Singur sau cu prieteni? Cu prieteni. Carne cu cartofi sau carne cu pâine? Carne. Ciocolată sau înghețată? Înghețată. Chiar unde e ciocolata mea? În haină. Deci mi-ai adus ciocolata. Avem un ritual. De fiecare dată când vine la o emisiune, mi-aduce o ciocolată. Dar n-am știut și o să vedeți. Eu am pus 3-4 bucățele de ciocolată. Una am mâncat-o deja. Incredibil, da? Fără să știu de... Apă plată sau minerală? Plată. Cea mai mare pasiune? Lemnul. Cea mai mare pierdere? Sinceritatea. Cel mai frumos cântec? Anăzorile se varsă. Așa, să nu-l supărăm pe domnul profesor. Ce-ați lua unul de la celălalt? Eu i-aș lua. Dacă ar fi posibil. Numai vârsta. Vârsta? Ionuț? Și eu i-aș lua vârsta. Ați văzut, domnul profesor. Și un tânăr poate prețui dacă înțelege. Da, nu? O anumită vârstă. Acea anumită dacă... vârstă se poate trăi foarte bine. Asta eu îi spun ca să-l încurajez. Pentru că sunteți într-un moment, fiecare, da? Vorbim de generații diferite, dar vă găsiți într-un moment în care ați acumulat lucruri despre viață. Dacă ar fi să puneți o concluzie despre viață, despre ce contează cu adevărat, ce ne-ați spune? Până în momentul acesta. Cu adevărat? Ce contează? Ce oameni reușesc să adun în jur? Atât. Atât. Ionuț? Din punctul meu de vedere, copii. Asta rămâne. Da. Oricum, după fiecare dintre noi. A dat din sprâncene, domnul profesor. Nu știu dacă a fost. Am dat din sprâncene că el nu știe, adică nu știe încă. Auzeam vorbind persoane mai în vârstă, când o să ai nepoți, o să-ți dai seama că o să-i iubești, o să-i prețuiești mai mult decât proprii copii. Și astea sunt prostii. Adică să-mi spui tu mie că poți să pui înaintea copiilor mei pe cineva. Și am doi nepoți. Să vă trăiască. Mulțumesc. Eu am avut
Adică vă povestesc un crâmpei de viață pe care eu nu ți-l știe și îl trăiește. Cât am avut fetele mici, eram cu casa în construcție, mergeam și dădeam și câte două concerte pe zi, umblam, plecam, veneam dimineața la 6, habar n-am avut cum crește un copil și ce minune și ce fenomen extraordinar se întâmplă. Deci eu n-am văzut cum au crescut fetele mele. Am o pierdere care am crezut că n-o să o recuperez niciodată. Dumnezeu a fost atât de bun și de generos și din punctul ăsta de vedere cu mine. Acum am doi nepoți pe care i-am văzut și îi văd, nu chiar în fiecare zi, dar i-am văzut de la naștere și acum unul are 3 ani jumătate și altul are 4 ani și 2 luni. Și este un miracol uluitor și eu nu sunt un tip mămos și foarte sensibil așa. Să nu mă credeți că îi bibilesc tot timpul, din contră, îi țin la un an. Dar este incredibil să vezi crescând un pui de om și care nu ți-e indiferent, e puiului tău, să-l vezi și să-l urmărești crescând și să-i vezi, să te poți uita în ochii lui și să-i vezi bucuria că te întâlnește și să... Este incredibil ce înseamnă un copil crescând. Vă mulțumesc foarte mult pentru că ați acceptat să fiți aici. La final obișnuiesc să-i rog pe invitații mei să-și mulțumească unul altuia pentru ceva. Pentru ce v-ați mulțumi? Pe cum te nu putem sări peste partea asta? Normal că se poate. Aș spune o chestie foarte faină. Soția lui Puiu lucrează, este medic și lucrează la o instituție în Cluj, o instituție medicală. Și la un moment dat o rog pe Corina să mă ajute să merg la un medic. Adică nu te simțeai bine. Da, și în fine, la un medic. Și vorbește Corina cu asistenta șefă și zice, nicio problemă, să vină în data D, la ora D. Ajung acolo, mă preia asistenta șefă și mergem la cabinetul doamnei doctor. La cabinet acolo, la ușă, vreo 15 oameni stăteau la rând. Asistenta șefă deschide ușa și face semn. Prietenul lui Puiu, lui Boxa. Mi-am pus gluga în cap să nu mă vadă oamenii, am intrat. M-am dus în cabinet, m-am așezat așa, față în față cu doamna doctor, zice, sunteți prieten cu Puiu Boxa? Zic, da. Ce, sunteți artist? Da. Ce, pictați? Zic, e cu barbă, dar e reală. Zic, sigur îl cunoaște pe Puiu bine. O, Doamne! Deci, da, aș putea să zic că... Nu, mie mi se pare un pic ciudat acum, iartă-mă că-ți spun. Ce simt? Pentru ce să-i mulțumesc? Doamne, iartă-mă! Dar nu, serios! Dar chiar așa! Deci, eu nu cred că ar trebui să mulțumești unui om care nu face nimic pentru tine, efectiv, cu bună știință, dar face infinit de multe lucruri pentru că așa simte, fără să ți le arate, fără să ți le spună, fără să ți le dea, în mod special, uite, tu fă așa, eu îți dau asta, eu te ajut cu asta. Nu, n-am, pentru ce să-i mulțumesc? Pentru simplu fapt că există, pentru mine este o mare mulțumire. Este motivul pentru care v-am invitat împreună. Sunt cumva martorul acestei întâlniri. De-a lungul anilor am fost cumva părtașă a poveștii dumneavoastră și mă bucur că mai există tihnă pentru astfel de prietenie. Într-un timp în care totul este pe repede, nu mai avem timp de celălalt, nu mai avem timp de ceilalți, voi găsiți acest timp și cred că e un exemplu pentru cei care ne urmăresc, pentru că e o nevoie de această tihnă, tocmai pentru echilibrul despre care vorbeați puțin mai devreme. A ne întâlni, a sta la un pahar de vin, face parte din nevoia
firească. Dacă uităm și aceste lucruri și ne lăsăm furați de știu eu ce prostii care ni se par acum importante, necesare, poate, dacă pierdem asta, este clar că undeva acolo rămâne un gol. Nu știm dacă peste ani va fi acoperit sau nu, va fi umplut sau nu, dar noi pentru asta pledăm aici, pentru valorile firești, pentru prietenie, pentru familie, pentru oameni dragi, pentru întâlniri în care să ne spunem simplu, suntem cu ai mei. Vă mulțumesc! Și mi-am permis astăzi să vă consider ai mei pentru minute bune și cred că se vor bucura de asta cei care vor urmări acest podcast. Mulțumesc! Și am văzut că ați venit aici cu o carte. Vă rog să-mi spuneți două vorbe despre ea. Da, eu așteptam să terminați și am vrut să vă întreb, dar emisiunea când începe? Când începe, categoric! Asta, știi, pe la jumătate așa... Am povestit. Am crezut, da. Exact, exact. S-a mai întâmplat asta, cred că, la o masă de Paști, în care am stat până dimineață la filmări și când a zis doamna Elize din car, mămicu, ați fost minunați, vă mulțumim! Era 4:30 dimineață, ceva de genul, domnul Bocșa a zis, păi cum, și emisiunea când începe? O vreau să văd de ce avem în cap. Ce pot să fac emisiunea Contea 2 sau nu? Da. Deci ce avem aici? Cartea asta, care se intitulează Alfabetul gândurilor mele, este exact ceea ce scrie în titlu. Pretextul alfabetului este doar o elementară ordonare. Sunt 400 de eseuri în prima parte, ca să vă ajut să vă descurcați, în prima parte mai serioase și tot așa, în prima parte, prostii, trăznăi, bancuri și așa mai departe. Eu nu sunt scriitor, deci să nu cumva să credeți că o consider o... Dar cea mai mare calitate pe care eu revendic este sinceritatea. Cu asta am și început. Da. Și am făcut poate imprudența în unele momente să fiu prea sincer. Dar asta o să, dacă cumva vă gândiți să o citiți, o să vă dați seama. Are câteva, tuturor. Da, are câteva caricaturi făcute de prietenul Popa Popas. Ce frumos! Și în interior. Și mai are ceva, pot să zic, aparte. În interior sunt vreo 40 de coduri QR, așa, care citite cu telefonul sunt 40 de filmulețe. Asta e colegere. Care ce include? Pe... Care pe subsemnatul, ce frumos, cu elemente și din foarte... prima parte și din a doua parte. Am înțeles. E o carte de divertisment. Culegere de pe valea QR-ului. Da, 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 exact. O recomandă ca atare. Are QR. E cu QR-ul, e la fix. Da, de pe valea QR-ului. Da. Vreau să mulțumesc încă o dată prietenilor mei de la Shield Up pentru susținerea acestui proiect și avem un cadou pentru invitații noștri în fiecare ediție, o fațetă pentru telefonul mobil pe care îl aveți. Este și o formă de protecție, este și un produs sustenabil, ca să zicem, și mai mult decât atât oferă discreție, după cum știți, această fațetă. Da, exact, adică nu se uită nimeni la telefon. Da, la puiul, pe puiul l-ați nimerit. De... A, e perfect, nu are... Cu telefon. Asta voiam să întreb, e... Apropo că nu se uită nimeni la telefon. Itzig merge la Rabin și spune, Rabin, am ajuns la concluzia că soția mea, Rachela, este o sfântă. Itzig, dragă, foarte bine, dar cum ai ajuns la concluzia asta? Zice, de câteva nopți mă trezesc pe la 1, pe la 2 și ea este în pat și are așa o aură pe față, o lumină, o... Itzig, nu fi prost, îți citește telefonul. Are o aură așa. Nu, puiul are telefon din 1900. Când au apărut telefoanele? Deci cu butoane. Da. Nu cu butoane. La 6300. Cum le spuneam noi, cărămizile acelea. 6210. Am înțeles. Om constant, adică. Mulțumesc foarte mult încă o dată. Mulțumim și dumneavoastră pentru că mulțumesc ne sunteți alături. Rămâneți cu bine și în lumină.